Binecuvântați, înalt preasfințite stăpâne! Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ți-i auzi-ne și ne miluiește. Ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, eroi căzuți pe câmpurile de luptă, pe valea Oituzului, a robului lui Dumnezeu Nicolae Macarie locotenent, cu tot neamul lor cel adormit, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnului Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Pomeniți, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață Făcătorului tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm! Domnul Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, care a dat sfinților săi ucenici și apostoli dumnezeieștile porunci ca să lege și să dezlege păcatele celor căzuți și de la dânsi și noi am primit putere să facem aceasta, să vă ierte pe voi, eroi ai neamului românesc căzuți pe toate câmpurile de luptă pentru apărarea și întregirea neamului românesc, eroul locotenent Nicolae Macarie, cu tot neamul cel adormit, orice ați greșit ca niște oameni pe pământ, cu voie sau fără de voie, acum și pururea și în vecii vecilor. Într-o fericită adormire veșnică odihnă fă, Doamne, sufletelor adormiților robilor tăi care s-au pomenit și le fă lor, Doamne, veșnica pomenire.